Vezi că aici e șanț. Ai grijă cum sari. Da, foarte bine. Iazul ăsta e înghețat. Uite, așa. Ce este? Ia uite, mami. Da, mami. Ia uite. Vai, e atât de frig. Isn't it cool? E atât de frig. Mami, ia uite. Da, mami. Ia uite, ia uite, mă pun așa și după aia mă ridic și ia uite. Semn. A rămas un semn. Știu. Și acum voi merge cu pisica prin zăpadă.